Salutare lumea, eu sunt Cristi și bine v-am regăsit la un nou vlog după foarte, foarte mult timp. Vă gândiți ce se întâmplă aici, unde sunteți, studio, ce... Nu, fraților, suntem în noul nostru apartament și suntem oficial mutați la București. Scuzați-mă că nu am mai postat de foarte, foarte mult timp, dar v-am spus, în ultimul timp am fost super ocupați cu mutatul, cutii, mobilă, toate lucrurile astea le-am avut de desfăcut. Am luat o plantă fake pentru birou. Da, și acum filmez la biroul lui Duțu. Apropo, suntem astăzi și cu el aici, în caz că nu l-ați văzut. Și o să vedeți cât de curând posibil și un tur al apartamentului. L-am mai amânat puțin pentru că am mai vrut să mai facem câteva schimbări de acolo până acolo, dar chestia asta o să dureze mult mai mult. Fiți pregătiți că zilele ce urmează o să ne punem pe treabă super, super tare. O să postăm mai frecvent ca niciodată, dar până atunci am zis să vă spun că eu sunt gamerul anului. Vă vine să credeți? Am câștigat gamerul anului. Cum e posibil așa ceva? N-am mai postat de jumătate de an. Dar da, pentru că sunt gamerul anului și din câte știți probabil a apărut deja iPhone 13, doar că la noi în țară bineînțeles că mai întâi poți să-i dai precomandă. Am zis să facem un mic challenge. Combinăm ideile acestea două și astăzi o să facem un vlog de gaming. Pe jocul acesta minunat, Free Fire Max, noua versiune de la Free Fire, a apărut un nou joc și astăzi o să fac un mic challenge cu fratele meu Vlad. Persoana pierzătoare cumpără câștigătorului un iPhone 13. Sună fair? Sună destul de corect. Sună fair, plus că eu am acest iPhone 11 de 2 ani deja și nu mai merge, adică nu... Și eu la fel, am spatele și fața spartă și mi se mai apasă singur uneori. Da, și mai dau follow și am follow la oameni din greșeală fără să vreau, dar... Chiar aș vrea să am mai multe kill-uri decât Cristi ca să primesc un iPhone 13. Cum altcumva să facem mai multe kill-uri într-un joc decât într-un Battle Royale, adică în Free Fire Max de astăzi? Fraților, vreau să vă spun așa, până să intrăm într-un duos, pentru că o să fim totuși în aceeași echipă, dar o să concurăm unul împotriva celuilalt, să vedem care o să fac mai multe kill-uri. Până atunci vreau să vă arăt lobby-ul acesta și cum arată interfața jocului. Mi se pare top rău de tot. Uitați-vă, ăsta sunt eu, ăsta este petul meu, l-am numit Dani, nu mă întrebați de ce. Îmi place foarte mult numele acesta. Poate să-l fac să danseze dacă vreau. Uitați-vă la Dani cum dansează, se mișcă pe beat, de unde o fi venit. Și uitați-vă la mine cu noul skin de shotgun. Acesta este un skin de shotgun nou apărut. De fapt, shotgun-ul mi se pare că este nou apărut și... Pantalonii pe care îi porți nu au apărut încă în joc. Da, așa e, pentru că prietenii mei mi-au dat skin-ul acesta de pantaloni, se numesc ceva cu red, mă rog. În fine, mă bucur foarte mult că sunt unul dintre puțini oameni care dețin aceste skin-uri momentan. Dar, fraților, vă împing cu căldură de la spate să vă descărcați și voi jocul acesta, să-mi dați ad, intrați aici la invite, îmi scrieți numele, input nickname to search Cristi Rowe aici sus și îmi dați ad. Da, chiar... și ad, uite, mă cheamă Vlad Mânetul. Da, o să-i dați și lui Vlad că vrea și el prieteni, mai mult dați mie că vreau mai mulți prieteni decât el. Și bineînțeles că o să vă dau accept tuturor, poate și jucăm câteva meciuri cândva. După cum puteți vedea, am 12.000 de diamante, am super, super multe skin-uri. Puteți să vă duceți aici la store să vă cumpărați diferite skin-uri. De aici am deschis eu câteva crate-uri și mi-a picat noul skin de shotgun. Bineînțeles, felul cum arăt, tot de aici l-am cumpărat. Intrați la normal, bundle și aici aveți diferite costumații pentru caracterul vostru. Vedeți că aici sunteți un fel de trepăraș. Mai aveți jos aici câteva costume, inclusiv costumul pe care îl port eu, nebunul ăsta dezbrăcat, trepăr și el ce o fi el. Și vreau să vă mai spun câteva lucruri interesante înainte să începem acest match. Poți să ai lobby-ul customizabil, pur și simplu poți să ți-l schimbi și uitați-vă, îmi place super mult că poți să-l întorci. Există o hartă nouă și dacă nu-ți place harta aceea nouă, jocul îți oferă posibilitatea să-ți creezi singur harta. Tu-ți dai seama să îți creezi o hartă de Battle Royale, să te joci cu prietenii tăi, e pur și simplu nebunesc. Dar destul am vorbit despre toate aceste lucruri. Intră și tu pe joc și să-ți dau bătaie, pentru că vreau neapărat iPhone 13. Trebuie să-mi descarc jocul, că nu l-am. Da, nu am jocul pentru că mi-am luat jocul greșit. Nu mi-am luat Free Fire Max, mi-am luat Free Fire. Oricum, dacă vreți să vă downloadați jocul, apăsați pe linkul din descriere. Deci nu e Garena Free Fire, e Garena Free Fire Max. Apropo, fraților, dacă vă întrebați de ce mi se mișcă atât de bine și de ce se vede mult mai frumos, păi puteți să intrați foarte simplu aici la display și setați astea pe ultra, high, shadow, on, mai sunt high FPS, îi dați pe high și credeți-mă, să vă schimbe setările astea toată viața, sunt grafici de 10 ori mai bune. Încă un motiv ca să vă luați jocul acesta, ia, uitați-vă, mă uit aici pe chat-ul ăsta global, vedeți aici, puteți să vă căutați membrii cu care să faceți un squad. Ia uitați-vă ce scrie aici. Caut iubit. Deci dacă ți-e
aplicația aceasta și vrei să-ți cauți sufletul pereche pe Free Fire Max, crede-mă că poți să ți-l găsești foarte lejer. Ia uitați-vă, zice Marius aici disponibil și am primit un emoji cu pupic. Oamenii s-au combinat. Pă, Free Fire Max, de ce să nu-ți iei joc? Bun, o să-i dau invite lui Vlad chiar acum să intrăm într-un match de duos. Mama mea, uitați-vă la ăsta, ce cu skin-ul tău mă mâncați-a și gurița ta. Dacă mă întrebați, nu e femeie sau ceva, e bărbat în toată regulă. Dar suntem în 2021 și este complet permis bărbaților să îmbrace cum doresc ei, chiar nu contează. Pare cel mai prăjdeală skin și de-aia l-am ales. Suntem pe harta Bermuda, dar noi o să-i dăm altă hartă, Bermuda Remastered. Asta e noua hartă, ca și cum. Start! Hai, duțule, ești pregătit să faci acolo o grămadă de kill-uri? Chiar îți dorești iPhone 13 sau sal? Băi, și nu e orice iPhone 13, iPhone 13 Pro Max. Aici, în lobby-ul acesta, ți arată ca un fel de leaderboard cine are mai multe taiere pe Battle Pass. Bine, scrie Elite Pass, Hall of Fame, și duțul are mult mai multe. Eu sunt fraiere. Și eu sunt pe locul 2. Ce te dai mare? Oh shit, Bermuda Remastered, nu-mi vine să cred, e harta mea preferată. Așa, fraților, un feature super tare pe care l-are jocul acesta este că dacă ești într-un squad cu prietenii tăi, după cum puteți vedea, poți să-i dau follow lui Vlad. El a apăsat eject din avion, poate să se ducă unde vrea. Eu, pentru că sunt în squad cu el, i-am dat follow, poți să apeși și am follow, să te duci pe unde vrei tu, dar e cel mai lejer așa, până începe jocul, poți să stai să faci ce vrei tu. Ok, bun, acum pentru că ni s-a activat parașuta, o să-i dau totuși am follow. O să aterizez undeva. Asta e zona mea preferată din toată harta aceasta. Mi se pare cea mai top. Arată super, super bine. E ceva pe aici? Bun. Bă, deci îmi place katana, că alergi ca ninja-ul din Metin 2 cu ea. Am găsit o mică armă pe aici, dar nu ne trebuie mai mult de atât. Avem un FAMAS din câte văd. Ce faci, Dani? Ești bine, tată? Te simți bine? Tu să nu, să nu mă ajuți, frate. Și eu am BBDD. Ce nume. Bă, din câte văd, nu cred că am mai aterizat nimeni pe aici. Cred că sunt doar eu cu duțul, ceea ce este foarte bine. Putem să ne luptăm super, super bine după să ne întâlnim cu playerii. Iau tot felul de chestii de pe jos. Apropo, este auto pick-up, deci asta o să vă salveze foarte, foarte mult timp. You good, bro? De ce nu... What? What? Nu pot să-mi pușc? What? Hey, you good, bro? What the fuck? Eu, pentru că mă joc de pe calculator, trebuie să apăs pe butonul acesta. Credeam că îmi pușcă pur și simplu. God damn it, era să mor. Să vedem dacă avea ceva bun ăsta. Avea un shotgun și atâta. Nu prea mă ajută pe mine. Și bineînțeles, fiind un mobile shooter, vă dă aim lock, frate. Efectiv, n-ai cum să ratezi. Ceea ce este foarte, foarte fun. Da, e super easy să faci kill-uri. Bun, eu cred că m-am lootat destul de mult din tot orășelul acesta. Haideți să plecăm. Nu știu dacă găsim și noi o mașină sau ceva pe aici, o motocicletă. Ne-ar ajuta foarte mult. Bineînțeles că aveți skin-uri și pe motocicletă și pe mașină. Eu mi-am pus, bineînțeles, dar să găsesc un vehicul să vă arăt. Cine-i băi ăsta? Backpack? Repair armor. Ok. Bine, am aproape backpack-ul full. Nu prea ar mai fi indicat să mă iau... iteme. Apropo, mushroom-ul ăsta de pe jos, dacă îl mâncați, o să vă dea puțin armură. Îți dă viață. Îți dă și armură. Îți urcă peste bara de viață. Ah, dar e ceva temporar, că vă că îmi scade ușor, ușor. Ok. Bine, cred că am găsit o mașină. Mă pun eu aici. Gata, hai. Condune către... inamici. Mai sunt 27 de playeri și încă nu am făcut prea multe kill-uri. Bine, acum când se strânge zona, e... cel mai bun, cea mai bună ocazie. Ce faci, mă, frate? Bă, n-avem timp să facem curse în secunda aceasta, Duțu. Oricum nu avem două mașini ca să facem liniuțe și eu oricum joc de pe calculator și nu prea pot să fac, să conduc o mașină în momentul de față. Se apropie zona și pot să ne prind aici pe circuit. Da, Fast and Furious avem aici, un nou episod ascuns din film. Acum îl vedeți și voi. Hai să mergem să căutăm player, frate. Tu câte kill-uri ai? Păi și eu tot unul. Deci nu se știe câștigătorul momentan cine ia iPhone-ul. Sincer, n-am intrat până acum în zonă. Nu știu cât de repede îți cade viața sau dacă te omoară instant. Dar nu prea aș vrea să aflu. Haideți să mergem de... Uite, playeri. Văd niște playeri. Chiar aici. Unde? Uite, pe câmp. Uite acolo. Unde poți? Uite aici, frate. Oh my god, cred că au sabie în mână. Ok, l-am omorât pe unul. Mai ești prietenul lui acolo?
Oh, Doamne, atât de greu să joci de pe calculator, dar într-un fel... L-am mașina pe celălalt, ai văzut? Bă, nu știu dacă tu l-ai călcat, dar mie mi s-au pus 2 kg. Adică, nu știu ce să zic, duțule. Momentan eu câștig. Mai am 3 kg. L-am pușcat eu în ultimul moment. Mamă, aș lua atât de tare motocicleta, dar suntem foarte descoperiți dacă folosim motocicleta. Este mult mai rapidă, într-adevăr, dar nici nu pot să o conduc acum, din păcate. Tu uite-te stânga-dreapta după player. Danger. Danger, ieși de aici, că sigur se dă cu bomba. Mamă, uite pe ăștia. Ce-i cu mașina asta? Holy. Oh, nu. Sper că nu bubuie mașina. Probabil bubuie. Oh my god. Hai. Nu, o să mor. O să mor, trebuie să-mi pun de asta. Medkit, repede. Gata. Gata, ai bătut? Da, da. Bine, mă. Holy shit, ce era să mor. Oh my god, spune într-o ca medkit. Wow, wow. Și hai să luăm mașina lor, că mi se pare top, rău de tot. Yes, dăm niște medkituri, frate, mai trebuie să mai pun. Stai. Mă pun pe jos și îmi bag un medkit. Ale amo de aici, tu nici n-ai amo. Luam 200 de glanțe. Este timpul să plecăm. Mamă, până acum nu m-am mai urcat. Ce locuri are mașina asta? În asta poți să intri cu un squad întreg. Dar n-am mai văzut mașina asta până acum. Asta mi se pare super tare. Se apropie zona din ce în ce mai mult și s-ar putea acum să dăm cât mai mult de și mai mulți playeri. Uite, uite un player acolo. Calcă cu mașina. Calcă cu mașina. Oh my god, ce fani. 500 de mei și-a luat. Dar bine că a dat în mine, frate. Neapărat, fraților, dacă vă jucați vreodată jocul acesta, să vă folosiți medkit-ul. Eu am 11 medkit-uri. Nu știu dacă vei... Bă, mai sunt 3 în viață pe lângă noi. Uite, uite unul în față. Mamă, dar nu știu de ce zic ție. Eu ar trebui să-l împușc. Oh my god, l-am omorât, frate meu. Bă, tu ai avantajul ăsta, poți să-i calci cu mașina, frate. Mai sunt 2. Eu trebuie să mă ocup repede de asta. Trebuie să-i omor eu pe ultimii 2. Câte kill-uri ai? 4. Oh my god, și eu am la fel, e atât de strâns. Un supply drop, du-ți-i caută cu mașina. Te-am bupat. Nu, e ok. Trebuie să dau de ei imediat. Pe lângă supply drop văd că nu sunt. O să mă duc eu lângă el, poate iau ceva și o să mă ajute bag level 3. Nu, mersi. Nu mă ajută cu nimic. Unde ar putea fi ăștia? Aici nu sunt. Cel mai probabil o să dea duțul de ei, pentru că e cu mașina aia și poate să-i vadă super lejer. Eu nu prea-i văd că-s pe telefon și apar ca niște furnici. Nu contează, tot îți dai seama că e un punct. Eu nu prea-i vedeam, gen, mereu mă anunțai tu primul și eu nici nu-i vedeam. Mi se pare un lucru super tare că poți să dai pe tiroliană, dar nu prea m-aș da pentru că aș ieși din zonă dacă aș face lucrul acesta. S-a strâns zona și mai tare, dar ar trebui să fie ultimii playeri pe aici. Hai frate, mai sunt 2, cel mai probabil încă un duo. Și noi doi căutăm... unul a fost eliminat. Da, și eu îl calc pe ultimul. Îl calci acum? Stai. L-ai găsit? No fucking way. Trebuie să-l omor înaintea ta. Unde ești, mă? Nu, du-ți-o acum, se bate cu el, fuck! S-a dus. Ok, am câștigat meciul din prima, ceea ce e tare. Uite, mă, a început să danseze. Să nu dansează. Înainte nu se întâmplă asta, ceea ce e cool. Oamenii fac update-uri zilnic la jocul acesta. Buia! Oh my god, un kill diferență, nu se poate așa ceva. Oh my god, ce e asta? Am 5 kill-uri, tu ai 4. Oh, Doamne, ce vrea să însemne asta? Că mi-e iPhone! Bă, și chiar îmi doream un iPhone 13, nu se poate. Mi-au și eu, nu se poate. Mi-au și eu, dar faza nasoală e că acum trebuie să plătesc 2 iPhone-uri. Kill myself. Kill myself. De ce trebuie să-ți iau eu ție iPhone? Îmi consum banii mei pe telefonul tău? Da, eu am 5 kill-uri, tu ai 4. Bine, într-adevăr nu pot să mă plâng, eu am venit cu acest challenge. Mă așteptam eu, sincer, să primesc un iPhone gratis, dar acum ce să vezi, trebuie să plătesc 2 iPhone-uri. Te mai și joci pe calculator. Da, dacă nu merge să conduci și să-mi puși ca lumea. Fuck! Ok, da, acum o să vedeți cum o să fac o comandă de 2 iPhone-uri 13. Bun, fraților, acum o să vă arăt că totul este real. După cum puteți vedea, am încercat să comand iarăși 2 iPhone-uri și vedeți ce scrie aici, comandă dublată. Nu pot să comand de 2 ori același lucru, ca să vă arăt că 100% am dat comanda. Și dacă ne ducem aici,
arată foarte frumos comandă plasată și că am comandat cele două iPhone 13. Să nu spuneți că este fake, astea sunt toate dovezile pe care vi le pot oferi. Mulțumesc! Nu uitați, fraților, vă reamintesc pentru ultima dată să-mi dați și mie ad pe jocul acesta. Pur și simplu intrați aici la invite și îmi băgați numele acolo și vă aștept să ne jucăm împreună. Aveți un link în descriere către joc și v-am pupat!